Ce ați făcut? Ați băgat mâța în casă? Da? Și acum s-a urcat pe tavan, ia auto. V-am să nu o băgați în casă. Cum te urci? Că nu poți. Las că lăsăm ușa deschisă și o să iasă ea afară. Da, asta mai lipsa să mă cocoț acum. Asta mai lipsa ziua de Crăciun. Nu sare? Serios, mă, trebuie să urci? Nu, dacă mă urc eu, dă scara, hai. Mă urc eu, adu scara numai. Astea-s probleme, fraților, astea-s probleme. Să urce mâța în podul casei în ziua de Crăciun, pe tavan. Astea-s belele. De ce ați băgat mâța în casă, nu? Ui, unde s-a urcat acum? Și acum o luăm jos? Păi de ce ați băgat-o în casă? Milan, ne-ai băgat mâța în casă și acum s-a urcat pe tavan. Nu atât dacă pot, că ești Hai că-i pun bradul să bea ca să poată să dea jos. Întinde mâna, ca jos. Las că o să pun scara și o luăm frumos. Hai, iubita mea, jos, unde te-ai suit acolo? Se pun melodia că să dă jos. Și mi-a trecut 2 mături. Nu. Nu o las să fac așa ceva. Operațiunea pisica. O dăm jos acum. Să nu cazi. Nu pe să rupă cartierul. Cheamă cu blândețe, zi pisi. Să duce mai sus, n-ai să poți. Nu mai comentez, au? Da, nu, așa poți să zici că o faci. Doamne, te-ai plin de multe aici. Avem 3 pisici și asta 4. Furios, îți Milan, faci să nu cazi. Săraca, să ce te strâni. Că-i pui de mâți. Se poate la Daniela. Cum face și fata, uite. Uite-te cum face Mira. Și Daniela, să vezi și fata cum face. Ui. Și ea o vede. Bravo! Uite-te la Mira, Iubita mea, cum se uită ea. Uite-te și la Vladimir. Operațiune reușită. S-a salvat. Milan, tu și ești desculț. Las că te-ești descult, nu ce da. La cât mai și eu pune, mă. Dai-o. Dai-o, cât mai și eu pune. Că cirgă la o pisică. Gata!